10 întrebări pentru... Astăzi am o invitată. În sfârșit am și eu o fată în studioul Național FM. Și ce fată frumoasă am. Intrați pe Facebook-ul Național FM România și pe TikTok-ul Național FM România ca să faceți cunoștință cu Denisa. Bună dimineața! Bună dimineața! Pentru mine Denisa este tot Hodișan, dar între timp este Denisa Filcea. Ai venit cu rima și cu rimele? Spui ceva în versuri? Nu am rimele la mine din punctul ăsta de vedere, le am în cealaltă cameră. Da, corect. Dar viața ta este o poezie. Da, bineînțeles. E foarte, foarte frumos. De ce ne întâlnim cu Denisa astăzi? Pentru că m-am tot gândit și ați văzut că subiectele pe care le abordăm merg nu numai în zona muzicală, ci și în zona asta a tineretului, copiilor și așa mai departe. Denisa a zis acum pe Instagramul ei, într-un story pe care l-am postat, că Mihai o cunoaște de 10 ani de zile. Băi, serios, 10 ani? Da. Nu. Hai să-ți dau eu un exemplu. Ții minte când te-ai îmbrăcat în rochie de mireasă și erai la târgul de lume? Câți ani aveai atunci? Da. Mama, aveam 15, 16 ani. Ați văzut? Maxim, da. Deci este una dintre fețele, ca să nu spun fetele frumoase din Oradea, care a lăsat orașul meu natal pentru București și o face într-un stil mare, din ceea ce am văzut. Ajungem și acolo. Totul a început pentru că ea era un model. Era un model extraordinar și este în continuare. Nu știu dacă mai pozezi, mai prezinți? Nu, să știi că nu prea mai fac asta. Așa, pentru mine, pentru proiectele mele personale, pentru albumul de familie, frumos, pentru publicații, dar nu cum făceam înainte. Înainte, cam asta era, să zicem, activitatea principală. Da. Perfect. Acum lucrurile s-au schimbat. S-au schimbat. Așa e normal. Așa e normal, așa evoluăm, nu? Ai și devenit mămică. Da. S-a schimbat totalmente viața ta față de acum câțiva ani de zile. Absolut. Și uite, apropo de modeling și de zona asta, eu, după ce m-am căsătorit, nu aș mai fi putut legal să particip, de exemplu, la concursuri de Miss. Serios? Deci dacă ești măritată, nu mai poți să fii la Miss? Păi nu mai ești Miss. Oh, ești Mrs. Exact. Bravo, uite, n-am știut asta. Deci în momentul în care ești căsătorită sau ai copil, nu mai ai voie să participi la concursuri de Miss și au fost la nivel mondial probleme cu fete care au mers și aveau copii acasă. Nedeclarați. Asta nu e cea mai mare problemă. Erau unele care aveau ceva în lingerie intimă. Trebuie să recunoaștem că e o problemă și în sensul ăsta. Da. Mulți bărbați care, nu știu, vor o schimbare de sex și devin atât de feminizați încât noi nu ne dăm seama din spatele televizorului că ei de fapt sunt un transgender sau ceva de genul ăsta. Sigur, n-am făcut această prezentare. Completarea ar fi corectă. Denisa este și o participantă și câștigătoare de o grămadă de concursuri de frumusețe, naționale și internaționale. Da. Naționale, nu. Naționale, nu? N-ai fost Miss România, Miss București, Miss Plaja? Niciodată în România. Deci internaționale? Da, eu ca model am fost doar internațional. Și contractele pe care le-am avut, au fost contracte internaționale, deci în România nu foarte mult am activat în domeniul ăsta. Agenția mea mamă a fost la Oradea. Am înțeles. Și ea m-a ajutat, doar că am lucrat așa, știi foarte bine, pe plan local. La Oradea, exact. Și ea mi-a deschis porțile către internațional. Dar ai apărut și la TV, au fost foarte multe emisiuni, chiar și în capitală, cu participarea ta internațională și modul în care ai reprezentat România, sigur, la un nivel extraordinar. E greu la un concurs de Miss, ca să rămânem în zona asta? Adică e solicitant? Ce trebuie să faci ca să fii potrivită dincolo de a avea frumusețea naturală? E foarte greu, să știi, programul e dificil, oamenii sunt destul de dificili de Au așteptări mari. Au așteptări mari, e o presiune mare, trag de tine, știi, te trezești dimineața la 6, de fapt la 6 trebuie să fii gata, spălată, machiată, jos, n-ai voie să întârzi, mergi nu știu unde, după aia mergi nu știu unde. Deci e ca în armată? Exact. Doamne, nu mă gândeam asta. Și ideea e că, pentru că probele sunt pe tot parcursul săptămânii. Unele concursuri durează o săptămână, unele concursuri durează 2 săptămâni, timp în care în fiecare zi sunt probe. Opa, deci noi ce vedem la televizor e doar finala aia. Finala și gândește-te că în spate tu vezi
în finală, poate 20, poate 30, poate 50 de fete, dar sunt sute și trebuie să ajungi în finală. Ce e interesant, no, asta nu știam, uite, asta e o noutate clar și pentru ascultătorii mei. Da. Deci nu mai poți după ce te-ai măritat și după ce ai copii, asta este o chestiune interesantă, pentru că oricum știam eu că aveai această preocupare cu copiii încă de la Oradea. Aveai școala de prinți și prințese. A fost o idee foarte faină de-a ta, prin care îi învățai pe copii, atenție, nu numai să defileze pe un podium, că acum o să fiu roșu, o să zic asta cam poate oricine care are o minimă experiență, dar învățai bunele maniere și asta mi s-a părut extraordinar. Deci uitați-vă la ea, Chip Angelic, îi învăța pe aia mici concret cum trebuie să se poarte pe scenă și în societate și pe mine asta sincer m-a impresionat. Da, mă bucur că ți-ai amintit Cum să nu? Să știi că fără tine, acolo pe scenă, să prezinti... Da, păi, nu mai ții minte, n-am cum să uit că odată n-ai putut. Așa. A venit altcineva. Așa. Doamne, deci a fost... Nu, nici nu vreau să-mi amintesc, că mi se ridică părul pe mine când mi-amintesc. Deci a fost ceva... Eu atunci mi-am jurat că dacă tu nu poți să-mi prezinți evenimentul, nu eu mai nu-l fac. Și între timp și-a luat prezentator acasă. A zis eu, îmi iau unul de bărbat și cu asta basta. Dar l-ai pus să-ți prezinte evenimente? Nu. Nu? Dar Okay. prezentăm împreună. Ia auzi. Da. Serios? Da. Ce tip de evenimente? Păi depinde, evenimente corporate, petreceri de la firme, nunți, botezuri cu metri. Normal, că industria din România pe asta se bazează. Nu ne este rușine, deci mergem cu mare plăcere la nunți. Am avut și am prezentat un revelion împreună, o emisiune la TV. Un revelion. Serios? Da. Mamă, ce frumos! Un concept gândit în totalitate de mine și de Flic. Așa. Și l-am avut pe TV, da. Și cum e în rolul de prezentare? Că acum ai zis, ok, ce bine a fost cu tine acolo la prezentare, dar când ai luat tu microfonul, care a fost senzația? Ai simțit apăsarea? Ai simțit greutatea? Măi, deci apropo de asta vreau să-ți spun că ai fost o inspirație. Tot timpul când îmi prezentai evenimentele și când vedeam ușurința cu care o faci, adică era la modul, ești născut pentru asta. Mulțumesc frumos! Știi, și tot timpul mă gândeam, într-o zi și eu o să fiu așa. Într-o zi și eu o să urc pe scenă și o să pot să vorbesc cu oamenilor cu aceeași ușurință. Și așa e. Ai făcut, dincolo de, să zicem, antrenamentele la perete, că toată lumea vorbește singur prin casă sau cântă la duș, nu? Ai făcut, nu știu, ceva cursuri în sensul ăsta de vorbire în public? Știi că există de-astea, coaching de public speaking, sunt la modă toate treburile astea. Sau pur și simplu ai luat de acasă ce era de luat și ai practicat? Măi, uite, o să am un exces de sinceritate. Așa. Asta, mă simt ca acasă. Dă-i că ești pe TikTok, aici. așa, foarte bine. Eu când am ajuns în București, am ajuns aici după ce m-am căsătorit și am venit cu, cum să zic, ardealul în mine. Corect, pe așa e normal. Da. Eu nu l-am scos din mine. Foarte bine. Știi că există o vorbă, zice, poți să scoți omul din binge, dar binge-ul din om niciodată. Exact. Și eu am vrut asta. Și tot timpul am spus, eu nu vreau să schimb ceea ce sunt și cine sunt. Și sunt cu dialectul meu, cu regionalismele așa mele. E frumos. Da. Dar când am ajuns aici, în București, Așa s-a schimbat totul s-a schimbat. oamenii începeau și eram foarte... Măi, țăranco, dar cum vorbești așa? Nu pot să cred. Da. Ție să spună cineva așa ceva? Exact. Dar ăsta e farmecul tău. Deci Păi eu de-aia asta vorbesc așa, că e credeam și farmecul meu. Și mă bucur că o faci. Dar oamenii, oricum, știi, când tu stai doar în București, n-ai văzut niciodată Oradea, ai impresia că, mamă, stai în capitală. Dar după ce mergi în Oradea, te gândești că ai trecut granița. Frumos spus. Sunt oameni în București care nu au apă caldă și spun despre mine că sunt țărancă, că vin din viitor. Perfect. Da, auzi, acum, dincolo de faza cu Oradea, acum dacă vorbește cineva cu accent oltenesc sau moldovean, e în aceeași oală ca și ardeleanul? Deci, provincial? Provincial? Da, provincia. Eu sunt provincial. Și eu sunt. Și mă mândresc cu asta. La fel. Numai când intru în București, și ce zice Giulia? Bucureșteanca mea. Zice așa, se vede că ai intrat în București, te-ai transformat total, ești bucureștean în trafic, știi? Da. Și ce am făcut eu? Eu sunt genul de persoană care consider că evoluția e ceva ce trebuie
să existe în viața noastră, altfel nu se poate. Sensul vieții noastre este să evoluăm, să fim din ce în ce mai buni. Și atunci a avut un moment în care, n-am mai spus asta niciodată la nicio emisiune. Stai să te filmezi, stai. Deci dacă e sinceritate, Denisa Hodișan pentru mine, Filcea pentru ceilalți, zice. Fratele meu tot timpul mi-a spus: te rog frumos să nu uiți de unde ai plecat și să nu începi să vorbești altfel, pentru că e farmecul tău. Și am simțit cumva presiunea asta foarte mult timp și la un moment dat, din cauza presiunii oamenilor din jur care spuneau că sunt o țărancă doar pentru că nu vorbesc cum ei sunt obișnuiți, am avut într-o seară, stăteam cu Flic și i-am spus: eu vreau să învăț să vorbesc corect limba română, dar am plâns când am spus asta. Și de ce am plâns? Pentru că nu am vrut ca asta să mă îndepărteze de ceea ce eu sunt ca om, de familia mea, de fratele meu a cărui voce o aud și acum și mi-a spus: te rog frumos, numai să nu începi să vorbești ca ei. Și a fost foarte greu, să știi că a fost foarte greu. Am avut susținerea soțului meu 100%. În momentul în care eu am plâns și am spus asta, el mi-a spus: mă bucur că ai decis, eu cred că e un lucru bun. Să știi că faptul că nu a venit din partea lui, adică faptul că Flic nu mi-a zis niciodată: băi, hai renunță la ardealul ăsta din tine. Corect. Cred că asta a fost momentul în care am zis: da, chiar vreau să fac asta. Adică a fost decizia mea 100%. În următoarea zi am sunat o profesoară de limba română din Oradea și am spus: eu vreau să învăț să vorbesc limba română, pentru că acum oamenii care ne ascultă nu știu, dar în Ardeal nu e limba română. Dar ce limbă se vorbește la voi pe stradă, la voi pe uliță? Că la mine tot asta se vorbește. Azi dimineață i-am spus... nu mai știu despre ce era vorba și i-am spus lui Flic: amotomna asta nu-i face. Excelent. Și el: n-am înțeles poftim. nimic, dar e ok. Înțelegi, de genul ăsta de limbă. Și mi-am luat profesoară de limba română. Foarte tare. Am făcut ore în particular, cu teme, cu critică, Denisa, nu așa. Mai mult de un an, până în momentul în care am născut și am spus că voi face o pauză, voi reveni la orele mele de limba română. Am făcut și ore de dicție și da, am început să vorbesc și corect. Acum te cataloghează lumea cum? Dacă acum ești, nu știu, acum ești fițoasă pentru că ți-ai schimbat atitudinea și sau păi cum te cataloghează? Ia, joacă pe asta. Așa. Eu acasă, când îi sun pe ai mei, vorbești normal, exact. Evident, eu în Oradea. Se vede că intru în Oradea, știi? Corect, bravo. Și exact cum ai spus tu: scoți omul din sat, dar satul din om niciodată. E perfect. Bun, acum că suntem în această zonă și chiar vreau să ajung și la comentarii, să mă întreb că o fată frumoasă poate primi comentarii de hate și așa mai departe, mi-ai răspuns deja înainte să lansez întrebarea. Păi comentariile pe care eu le primesc nu au legătură cu mine. Au legătura cu oamenii care au propriile frustrări, probabil. Care fac acele comentarii. Părerile pe care noi le avem despre oamenii din jur spun multe despre noi, nu despre oamenii din jur. Frumos. Mă întorc înapoi la partea cu copiii. Mai există Academia de Gift of Beauty, de prinți și prințese? Există, doar că e într-o pauză. Așa. Pentru că eu sunt un om foarte perfecționist. Așa. Nu cred că există foarte perfecționist. Dar nu contează. Către profesoara mea de limba română. Tinzi către perfecțiune. Da. Așa. Și nu vreau să fac lucrurile doar să fie. Așa că în momentul acesta am decis că nu pot să fac foarte multe lucruri bine și am prioritizat. Familia, Eva sunt pe primul loc și mă ocup de aceleași lucruri, doar că nu pentru copii. Am mutat activitatea în online ca să pot să lucrez de acasă și să mă ocup de Eva, să fie focusul principal pe ea. Deci nu te apuci de maratoane de-astea de plecat, navetă, mașină, cum fac eu? Pleacă, vino, pleacă. Am făcut și eu. Da, e destul de greu. Luăm o scurtă pauză, ascultăm o melodie și revenim, că avem atât de multe întrebări și probabil că o să avem și reacția ascultătorilor noștri. Rămâneți așadar cu noi pentru că avem o super invitată. Dacă n-ați intrat pe TikTok-ul Național FM România sau Facebook-ul Național FM România să vedeți și cât de frumoasă, greșeala voastră, pierderea voastră, zic.
10 întrebări pentru... Am adus una dintre cele mai frumoase fete care au călcat în această clădire. E destul de clar că Denisa este nu numai fostă participantă la concursuri internaționale de Miss, ci și o tânără care are foarte, foarte multe lucruri de spus. Uite aici, mesaj la WhatsApp-ul Național FM. Denisa, super invitată, bine ai venit, fată dragă, pupici pentru Eva. Manuela din Târgu Mureș. Deci ca să vezi că ai audiență și în țară. Aura zice, același lucru am pățit și eu, fiind în centrul țării, Ardeleancă, și sunt tare mândră de asta. Mi-a fost greu să mă acomodez la Ploiești și acum încă mi-e greu. Tu te-ai acomodat bine la București? Nu văd o problemă în sensul ăsta. Chiar ok. Și vreau să ajungem în zona în care, așa după cum ai zis, ai schimbat un pic lucrurile, s-au schimbat multe aspecte din viața ta, dar ai început să scrii. Am văzut că promovai la un moment dat în social media o carte și am zis, mamă, Denisa trebuie să ne povestească despre treaba asta. Despre ce ai scris, cum se numește, care e ideea? Este un jurnal, Jurnalul Femei Împlinite, se numește Secretul Fericirii Mele. Este o carte cu exerciții practice. Așa. O carte de life coach care cumva dezbatem sau ne dezvoltăm, mai bine zis, pe mai multe din mai multe perspective, da? Vorbim despre mai multe aspecte ale vieții, de la bani, carieră, relația mea cu furia, relații, relația de interumane, cuplu, da, sigur. Și, bineînțeles, încrederea și stima de sine, iubirea de sine. Deci totul scris pe o experiență de viață, să spunem așa. Da. Zice că ai cel puțin 50 de ani. Sper că nu din punct de vedere al din punct de vedere al experiențelor și așa mai departe. Dar cum ai fost, evident, pe toate meridianele lumii și întâlnești o grămadă de oameni și asta nu într-un timp relativ lung, ci relativ scurt, că, nu știu, săptămâna asta ești în Turcia, săptămâna următoare ești în România, săptămâna următoare ești habar n-am unde, în Indonezia, și atunci sigur că toate aceste experiențe se acumulează foarte, foarte repede față de, să spunem, experiențele unei persoane care are un program normal, merge la muncă, are 1 sau 2 concedii pe an și așa mai departe. Bineînțeles, expunerea și informația ne ajută să ne punem întrebări, să căutăm răspunsuri și inevitabil să evoluăm. Și da, ai dreptate, marea schimbare în viața mea s-a produs când m-am mutat în Asia. Am stat câteva luni în Malaysia și acolo am văzut oameni cu un total alt stil de viață, cu o total altă mentalitate și am început să mă întreb, dar cum pot oamenii ăștia să fie fericiți? Că ei au mai puțin decât avem noi în România. Din punct de vedere material. Material, da. Deci ei trăiesc practic la limita unui $1 pe zi sau ceva de genul ăsta. Mulți dintre ei, da. Și acolo eu nu am văzut oameni supărați, eu nu am văzut oameni stresați. Cred că eu eram cel mai stresat om din Malaysia. Serios? Păi da, încă erai nu... departe de casă, nu te acomodase cu... Da, și încă nu eram în zona de dezvoltare personală. Adică, cred că cu toții pornim de la același nivel în care nu reușim să ne gestionăm emoțiile, în care nu știm exact ce înseamnă stresul și cum facem față stresului, în care nu știm dacă n-am dormit bine azi noapte, totuși, hai să fac ceva, să nu fie o zi pierdută. Și eram cum eram. Și ai supraviețuit până la urmă. Cel mai stresat om din Malaysia. Da, acolo s-a produs schimbarea sau după ce te-ai întors? Acolo am început să-mi pun întrebări, așa, să văd lucruri și când m-am întors înapoi în România și m-am lovit de realitatea asta oamenilor stresați, care îi înjură în trafic, care sunt super competitivi, care nu au conceptul de muncă în echipă și evoluăm împreună, atunci am zis, hopa, ceva nu e ok la noi. E clar. Dar dacă ei pot, înseamnă că e doable, înseamnă că și eu pot și hai să văd cum. Ce frumos! Păi chiar avem ceva de învățat. Ai putea zice că, uite, nu prea sunt exponenți ai noii generații care să vorbească frumos, să aibă o experiență de viață frumoasă sau chiar să ne dea niște sfaturi și tu ești acea, dacă vreți, excepție care întărește regula. Poftim, uite, avem un exemplu în fața noastră care ne spune cum să ne gestionăm pe noi ca persoană. E nevoie de o autoeducare, de o autocenzură, de o autocorecție? Păi doar de asta e nevoie. Noi venim de acasă cu un
pornim în viață cu un scenariu Așa. care ne este influențat de ceea ce am văzut în copilărie. Dar nu putem să stăm toată viața în spatele acestui lucru și să folosim ca scuză: apoi eu asta am văzut, apoi ai mei nu m-au dat la școală, apoi ai mei m-am născut într-un mediu nefavorabil. Bun, dar ajungi la un moment dat în viață când e doar și doar responsabilitatea ta să te autoeduci, să vezi ce e de făcut și pur și simplu să-ți asumi viața. Adică sunt două, viața o trăiești din două perspective. Ori ești o consecință a ceea ce se întâmplă, ori ești o cauză. Lucrurile din jurul tău se întâmplă pentru că tu ai decis sau pentru că așa decid alții și mergi cu rutina, cu lucrurile. Iată, relaționarea cauză-efect expusă extraordinar de bine de Denisa. Fii atent aici, zice, foarte tare Denisa, nu numai frumoasă, dar și inteligentă. Asta am vrut să arăt, că de foarte multe ori oamenii văd doar un chip. Mamă, ce frumoasă e fata aia. Da, dar de foarte multe ori povestea se oprește acolo. Da, nu... Acum nu toți suntem la fel. Da, și oricum și frumusețea e relativă. Știi că poate și printre ascultătorii tăi sunt oameni care spun: ai mă, dar ce e așa frumoasă, hai lasă-mă în pace. Da, corect, depinde cum o vezi, sigur. Evident, pentru că frumusețea e în ochii privitorului. Absolut, foarte frumos spus. Și atunci nu putem să vorbim despre asta. Mă vezi cum ești tu, în esență. Exact. Și da, nu, asta nu îți asigură o viață bună. Îți poate deschide uși să duci o viață bună, poate din punct de vedere material sau o carieră, dar înăuntrul tău e total altceva. Poți să fii un om din punct de vedere al aspectului exterior minunat, perfect, aspirațional, dar tu acasă sau tu cu tine să fii genul de om care nu reușește să găsească liniștea, bunăstarea și fericirea, că practic despre asta e vorba. Cred că cu toții tindem la o viață fericită. Absolut, și dacă îmi permiți acum să rup acest ritm de seriozitate, am zis odată pe lună să ducem o viață bună. Ai văzut? Perfect. Deci lucrurile stau până la urmă în alegerea noastră. Noi putem fi cine ne dorim să fim. Absolut. A zis cineva, un mare om, cel mai bogat om al României, conform statisticilor, că la 6 dimineața când mergem în duș, citesc din maestrul Ion Țiriac, suntem goi, numai noi, cu gândurile noastre, rugăciunile noastre, aspirațiile noastre și, practic, zicea omul că o luăm de la zero. Sigur, acum, dacă avem niște conturi și niște posibilități, nu o luăm chiar de la zero. Dar startul este cam același în fiecare zi pentru toți. Dar să nu confundăm fericirea cu bunăstarea materială, bunăstarea sufletească cu cea materială. Banii nu ne ajută să fim fericiți. Doar o întrețin fericirea. Ești de acord aici? O întrețin, total. Și banii ne ajută, hai să nu fim, că în România n-ai voie să vorbești despre bani, că ești materialist. Așa. Și oamenii evită subiectul. Da. Clar ai nevoie de bani ca să mănânci mai bine, să te îmbraci mai bine, să călătorești într-o mașină mai confortabilă. Fiecare are stilul lui de viață și trebuie să și-l întrețină cumva. Absolut. Dacă ăsta ești tu și atâta coști, musai să faci banii ai și chiar mai mult pe lună. Este o chestie pe net cu trebuie să fac bani, că îmi plac lucrurile scumpe. Bravo! Super! Deci nu e de condamnat dacă ne plac lucruri scumpe. Doamne, nu. Că lumea se uite, bă, dar ce mașină ți-ai luat, chiar aveai nevoie de ea? Știi, în cazul meu. Bă, nu, dar îmi place, îmi fac și eu damblaua, ce vrei să fac? Asta e. Da, asta, uite, tu ai întâlnit vreodată un milionar care să judece achizițiile scumpe ale oamenilor din jur? Nu. Ai întâlnit vreodată un om căsătorit care să zică: băi, dar ce ți-o trebuie să te căsătorești? Ai întâlnit vreodată un om slab care să zică: dar de ce ții dietă? Nu, dar uite-te la mine, sunt fluffy, trebuie să mă apuc și eu. Într-un fel sau altul, dar după sărbători. Exact. Luni 8 ianuarie 2024. Da. Avem și martor. Și despre ce o să mai scrii? Că bănesc că ai niște idei. Păi am scris acest jurnal care, Așa. din punctul meu de vedere, lăsând la o parte orice modestie falsă, Corect. e cel mai complex instrument de dezvoltare personală care există în momentul de față, pentru că avem o abordare holistică, nu mergem doar pe o chestie. În momentul de față fac programe online. Oamenilor le este mult mai ușor din cauza faptului că nu au timp. Ok. Să parcurgă un material video sau să fie cineva care efectiv le dă în fiecare zi practica ce trebuie să facă, și atunci fac asta. Am acum un program care va dura 21 de zile, Ok. în care fetele primesc
de la mine în fiecare zi exerciții practice care le ajută să scape de acele concepte limitative care ne țin într-o zonă destul de... Păi da, oricum eu nu văd lucrurile din jurul meu ca fiind o problemă, dar evident conectarea cu natura și deconectarea de tot ce înseamnă rutina zilnică, trafic, telefoane, nu știu, social media e ceva ce trebuie să faci. Sigur că da, în acest moment mergem înspre cealaltă parte a discuției noastre, partea de influencing, pentru că social media, nu așa, ne oferă această posibilitate extraordinară. Îți place să fii prezentată ca și influencer sau nu? Păi, cred că e o chestie de... cum să zic, nu mă deranjează. Nu am idei din astea, nu sunt atât de plină de mine încât să mă deranjeze că cineva mă numește într-un fel sau altul. Nu cred că sunt neapărat în zona de influencer. Așa. Dar nu mă deranjează dacă cineva crede asta. Adică Cum nu definim mă simt... zona de influencing? Adică cum o definim? Sunt influencer pentru că ce? Primesc bani ca să fac reclamă unui anumit produs? Nu, pentru că scopul tău e doar să faci bani din reclamă. Ok. Și sunt oameni a căror job este să Ăsta. facă reclame pe social media. Dar tu dezvălui și din viața ta personală. Am mers Da, într-o nu, excursie, am mâncat asta, am făcut asta. Da, ideea e în felul următor. Sunt oameni influenceri care au jobul de a influența oamenii să cumpere Da. și dacă tu mergi să promovezi orice cu ei vor accepta asta pentru că este jobul lor. Pentru mine, social media nu este sursă principală de venit, motiv pentru care accept foarte greu să fac promovări în mediul online și fac strict la produse pe care eu le folosesc sau le cunosc. Adică dacă vine acum un brand nou și îmi spune: Denisa, vreau să-mi faci reclamă pe canalele tale de social media, mie îmi trebuie câteva luni să mă familiarizez cu produsele, să văd dacă sunt bune și dacă îmi plac, și doar dacă îmi plac și sunt bune și eu consider că merită, voi accepta să fac reclamă la aceste produse. Ce frumos, Asta nu m-am e gândit la asta. Da, asta e și motivul pentru care sunt mai scumpe reclamele la mine. Adică accept greu și trebuie doar să-mi plac. Adică, uite, sincer, refuz mult mai multe reclame decât accept. Serios? Da. No. Și ce refuz? Cosmetice în general sau care e ideea? Cosmetice... Haine, nu? Deci, și haine. Stai că vreau zi, că curios. Cel mai refuzat produs să-l promovezi este acel colagen pe care îl bei praf. Habar n-am, aici mai pierdut. Este un praf pe care îl bei și îl bagi în apă și se transformă într-o băutură și ei spun că e un colagen și... Deci cele mai multe reclame refuzate au fost pe produsul ăla, de la diferite branduri, dar nu promovez așa ceva. Da, corect, am înțeles. Crezi în el, nu crezi în el și... Dar se promovează, în general. Păi da, pentru că sunt oameni care poate cred în el. Sau care îl promovează pentru că, repet, e un job pentru ei și atunci și tu la job poate faci lucruri care nu-ți plac. Absolut, dar influencing-ul corect ar fi ăla. Tu te identifici cu produsul respectiv, într-un fel sau altul, îl poți folosi, te ajută sau măcar nu te deranjează, îți aduce un plus de bine și da, atunci spui, băi, îl folosesc și eu și dacă e și pentru voi, vi-l recomand. Cam așa ar fi politically corect. Da. Sau mai sunt, uite, oameni care doar aduc în fața ta anumite produse. Nu îți spun că le folosesc, nu îți spun că sunt foarte bune, nu îți pot spune, uite, fetelor, există apa asta. Dacă vreți să o beți, e bine, beți, dacă nu. Dacă nu. Dar sunt și ea care spun, mamă, dar este o apă. Aha. Deci dacă o bei, întinerești, știi? Absolut. Da, e modul în care pui problema, să și uite, o chestie așa. foarte tare. Da, nu l-ai văzut pe tipul ăsta de a făcut farsa cu brânza regelui? Da. Hai de capul meu. Genial, deci mi se pare o idee foarte bună. Ideea lui. Absolut. Dar vreau să-ți spun caz concret. Am primit la un moment dat propuneri de colaborare pentru niște produse cosmetice. I-am spus, nu cunosc produsele, trebuie să mi le trimiteți, să le văd, adică nu pot să accept o colaborare dacă eu nu știu la ce fac. Mi-au trimis produsele, le-am văzut ambalajul și am spus, nu am încredere să deschid ambalajul și să-mi pun pe față așa ceva. Adică chiar îmi pare rău, nu. Evident, clientului am spus că nu mi se potrivesc, că chiar nu sunt în zona mea, folosesc total alte produse, îmi pare rău. S-a supărat? Aia e.
Nu știu, dar nu contează. Deci judeci marfa și după ambalaj la adică. Evident. Păi dacă vezi clar că e un produs de pe Alibaba comandat cu altă etichetă și că sunt lucruri care îți dai seama, știi? Deci merge și așa. Păi în România vinzi ce vrei tu. Ai de cap. Aer. Le dai bani la influență și îți vând aerul. Adică dacă ai în România, dacă tu ai buget de marketing, vinzi orice. Orice. Extraordinar. Și eu am spus nu produsului și a doua zi am văzut. Fetelor, cea mai bună cremă. Ai văzut în altă parte. Da. Cea mai bună cremă. Da, și eram gen, bai de mine. Și astea cu giveaway-urile, cu folosește codul Denisa 15, sunt pe bune, nu sunt pe bune, adică care-i treaba? E o strategie de marketing până la urmă, normal. Da, e o strategie de marketing. Clientul face o reducere targetată publicului de pe canalul respectiv. Da. Iar persoanele beneficiază de reduceri. Sunt pe bune. Eu, de exemplu, sunt genul de om care cumpăr cu coduri, cumpăr cu propriile mele coduri. Adică, nu știu, am cod cu un brand care are hăinuțe pentru copii și cumpăr doar de acolo eBay, pentru că sunt 20-30% reducere. Sau cumpăr cadouri pentru alți copii. Foarte frumos. Beneficiez de treaba asta. Da. Deci e pe bune treaba cu giveaway-ul și așa mai departe. Absolut, da. Bine, acum nu știu restul ce fac. Sigur, eu da. vorbesc doar de ce și ca și modalitate, să zicem așa. Când pui pe un canal, uite, nu știu, câștigi pachetul ăsta de cosmetice, dacă îmi dai un tag, îmi dai un follow, îmi dai o inimă, nu știu ce îmi dai acolo și după aia te extrag cu random.org sau ceva în genul ăsta. Absolut. Facebook? Am Facebook, da. Nu prea altfel. Adică merge automat de pe Instagram. Instagram, da. Deci Instagram este... Da, platforma principală. Eu mie îmi dau voie să stau pe telefon 2 ore pe zi. Aoleu, deci asta e o chestie limitată. Da. Pentru că altfel ne pierdem cu... Da, pentru că nu e neapărat cel mai sănătos mod să-ți petreci timpul. Înțeleg că trebuie să fii conectat și cu partea asta, că nu putem trăi acum în pădure. Absolut. Dar să nu facem un exces din asta. Adică viața înseamnă mai mult decât un ecran al telefonului. Și atunci eu îmi dau voie, stau 2 ore. Am și soț, am și copil, am și proiecte. Vreau să mă dezvolt, vreau să am timp să citesc o carte și atunci stau 2 ore. Motiv pentru care nu am timp să stau și pe TikTok pentru că eu intru pe Instagram cât îmi postez ce am de postat, uite, am venit la tine, am zis că vin, oamenii intră dacă vor să vadă, după care mai intru când mai am ceva de făcut, dar nu stau să mă pierd cu orele, să dau scroll, că aici ai chiar pierdere de vreme. Da. La adică zici, băi, e interesant ce fac ăia și poate îmi vine vreo idee, dar după aia tu rămâi acolo și tot aia faci. Da, păi dacă e în zona asta, atunci trebuie să fim foarte atenți la persoanele pe care le urmărim. Clar. Știi că suntem suma oamenilor din jurul nostru și aici intră și social media. Și dacă intri la cineva care, uite, sunt oameni care efectiv în fiecare zi se plâng de ceva. Deci sunt aceiași oameni care în fiecare zi se plâng de ceva. Sunt vampiri energetici. Exact. Și tu dacă te uiți în fiecare zi la persoana aia și știi, oamenii cumva zic, uite că nu numai eu am probleme. Da, în viață nu ne focusăm pe probleme. Corect. Atunci rămânem într-o problemă generală. Continuă, exact. Da. Exact. Ne învârtim în același cerc, exact. Și e un lanț al slăbiciunilor pe care trebuie să-l rupem noi prin modalitatea de... Mai vinde-ne niște secrete de-astea. Cum ne îndreptăm așa ca oameni, ca societate? Ce mai avem de făcut? Ce mai avem de reparat? Ce nu-ți place la oamenii din jur pe care îi observi și ce ai schimba? Păi uite, aș schimba legat de social media chestia asta că oamenii se focusează foarte mult pe a vinde niște probleme, drame, care de multe ori, sincer vorbind, sunt inventate doar pentru a câștiga oarecare empatie din partea oamenilor, empatia asta. Tu ai văzut că și show-urile de la TV sunt numai așa? Toți trebuie să plângă, să spună că au o problemă? Păi dacă vin să spun toate problemele de la radio, gata, v-am înnebunit. Exact. Ideea e că ne focusăm pe lucruri bune, doar așa putem să evoluăm, ne inspirăm de la oameni care sunt mai sus decât noi, bineînțeles, că doar așa reușim să vezi, uite, și el a putut și eu pot, dar cel mai important din punctul meu de vedere este să stăm să ne gândim ce înseamnă viața pentru noi. Ce înseamnă fericirea pentru tine? Știi? Adică să scapi de tiparele sociale. În sensul în care dacă, uite, acum câteva weekenduri am fost la Lugoj. Frica a prezentat acolo o nuntă și am cunoscut un băiat care avea 28 de ani, era puțin supărățel, așa că se despărțise de iubita lui cu care a fost nu știu câți ani în relație și era ceva de genul, mamă, și am 28 de ani și nu sunt căsătorit și alții la 28 de ani au și copii.
Ok. Și știi, adică el era deja într-o zonă de eșec total. Nici nu i-a început viața. Absolut. Și el deja era, din punctul lui de vedere, eșuase. Ne dăm seama ce înseamnă viața pentru noi și modul în care noi vrem să o trăim, în cel mai sincer mod, și scăpăm de tiparele sociale. N-ai cum să fii fericit dacă încerci să fii fericit după tiparele altora. N-ai cum să ai succes, pentru că succesul e o stare, nu ceva ce iei, un lucru fizic, știi? Un obiect. La fel și fericirea, dacă tu te simți fericit și mulțumit, împlinit cu ceea ce ai, ți-ai găsit liniștea interioară, pacea interioară. Cam astea sunt micile secrete după care ne putem coordona. Dar dacă eu o urmăresc pe Denisa și Denisa e plecată în fiecare a doua săptămână pe undeva și eu n-am această ocazie, încep să o invidiez. Mamă, îmi fac gânduri. De ce încep să o invidiez când poți să zici, măi, uite pe Denisa, care vine și ea de la Oradea, care când a ajuns aici la București nici nu știa vorbi. Da. Și uite-o cum în 2-3 ani a ajuns ține cursuri, vinde 500 de cursuri la prima încercare. Uite cum se plimbă în fiecare zi. Uite cum are un soț care îi aduce flori aproape zilnic. Uite un gest absolut senzațional. Și în loc să o invidiezi, spui, bă, dar cum poate, că n-are asta nimic mai special ca mine? Ce are ea și nu am eu? Bravo, super tare. Deci, vedeți evoluția sau auziți evoluția, depinde dacă ne ascultați la radio sau ne urmăriți pe TikTok sau Facebook. Adică Denisa pe care o cunoșteam acum câțiva ani nu mai este aceeași Denisa. Evoluția se simte în comportament, în ceea ce ne spune și eu chiar mă bucur că ai venit să ne dai așa niște mici sfaturi cu înțelepciunea asta când o să ai 100 de ani și niciun rid pentru că folosești cosmetice potrivite. Îți dai seama unde o să fii? Nu știu, serios, dacă am un rid pe unde frunte. se vede? Însă nu se vede că folosesc e de la de exprimare, așa, te încrunți. Ia uite, vezi? Am 30 de ani. Mulți înainte. Mulțumesc frumos. Viața abia acum începe. A apărut primul rid. Știi că femeia este cea mai frumoasă la 32 de ani, conform unui studiu, deci încă n-ai ajuns cea mai frumoasă. O să fii peste 2 ani. Super, mai am timp. Mai ai timp, deci totul este sub control. Dacă vor fetele noastre care ne ascultă să se înscrie, intră pe Instagramul tău și acolo. Da, sau pe www.denisafilcea.ro. Toate detaliile sunt. Unde găsim cartea sau nu mai găsim că s-a vândut prima serie? Cartea se tot retipărește, e peste tot, în librării, în online, peste tot e cartea. Treaba bună. Vă recomand, da. Când mai vii la noi? Când vrei tu. Serios? Da. Eu am invitat-o în august, dar a zis că Eva are un pic altfel programul de somn. Dar exact. când și-a schimbat programul, ce am zis? Mihai, Eva și-a schimbat programul, dacă vrei poți să vin. Hai, corect, dar foarte frumos, pentru că să știi că de foarte multe ori ești printre puținii care se reprogramează după ce am lansat invitația. Eu lansez invitații oamenilor cu care rezonez și consider că pot să am un dialog și mulți poate uită, dar tu ai fost excepția care a tărit regula. Da, ți-am zis, te anunț când schimbă. Cum și-a schimbat, am anunțat. Acum nu știu dacă a avut răbdare, dar cu siguranță te eliberez, că a stat destul de mult la radio în așteptarea ta. Dar sunt absolut convins că peste ani și ani când o să urmărească această înregistrare să zică, mami, ce tare ai fost. O confirmă și următorul mesaj, una dintre cele mai bune emisiuni. Deci dacă în fiecare zi primezi mesaje de genul ăsta, deja, cum să spun, e bifată treaba. Mă bucur că ai venit, îți mulțumesc frumos. Mulțumesc și eu, să știi că Eva e pe mâini bune. Da? E pe mâini bune. E aici la radio, să știți. Păi nu plec, eu n-am stat fără Eva, nu, deci nu stau. Și Flic e un tată genial. Îl salutăm, îi mulțumim pentru faptul că ți-a ținut locul și ție îți mulțumim pentru că ne-ai luminat efectiv această zi și ne-ai adus cuvintele potrivite plus zâmbetul ăla inconfundabil. Îți dăm follow dacă nu ți-am dat până acum pe Instagram și te urmărim cu mare plăcere și când mai ai ceva să ne mai povestești, să ne mai spui, dai un ținghilinghi și programăm. Promit, da. Așa facem. Mulțumim că ne-ați urmărit, vă pupăm, rămânem și după 12.